pregătită sau că îți spune așa doar că asta simte nu, acum? Prima oară încep cu mine ca să știe ce are de făcut de la început, să nu întâmpină probleme pe parcurs. Ți se pare un om, o fată matură? Ți se pare a fi un om care să-ți fie aproape în toate problemele pe care le vei avea? Da. Te-a convins? M-a convins. Pe 3 săptămâni au fost degeaba. Dar crezi că ai putea avea cu ea o relație pentru toată viața? Da. De aia cu tine? Da. Normal. Ia uite-o mâine. Cum? Normal. Ești gata să înfrunți toate problemele, că Maria zice, că da, le știi și tu în mare parte, despre el, familia lui, neîmplinirile lui legate de acest... Nu contează, nu contează, o să trecem peste și o să ne fie bine. Munciți cot la cot? Da. Adunați, faceți o căsuță, faceți o familie și treceți peste toate cu iubire. Treptat le facem pe toate. Dragostea învinge tot. Măi, Mariane, tu ești? Eu sunt. Măi, de când, măi, Mariane, ce s-a întâmplat? De la Sfântul Mihail și Gabriel. De pe 8? Suntem un cuplu, da. De pe 8 noiembrie? Aplauze! Pe 8, pe 8. Când a fost asta? Chiar sâmbătă a fost, da? Deci pe 8 să se pupe Miri, nu? Pe 8 noiembrie? Uite-i, mă, extraordinar! Deci pe 8 ale lunii să știm noi că avem un cuplu. Doamne, măiculiță, uite o veste bună! Da, ștafeta în continuare, e frumos să se vadă așa vadă. Tu ce vrei, Dănuț? Ce ești tu?